Dă-te jos de acolo. Dă-te jos de acolo. Dă-te jos de acolo. Dă-l încoace, unde? Uite-l acolo. Vino! Că ai luat nimic. Nu, ca să mă descurc. Nu vorbi prostie, că nu frumos. Da, dar el se păcălește sigur, el vine să ne salute. El nu știe că sfârșitul Dă jos de acolo. Nu știe că sfârșitul e în coteț. Tu nu știi că sfârșitul e în coteț, hă? Spune, cum facem? Cum facem? Hă? Zi, uite cum facem, fii atent. Fii atent, fii atent. Ai, mă, Că nu mai vezi nimic. Uite-l. Ai văzut? Nu mai vezi nimic. Zi, ce s-a întâmplat? Hă? Vreau în casă, mereu. Da, vrei în casă mereu. Păi zi, tot singur. Păi ce facem? Mai ales că acum e ușa închisă. Ha? Ce facem? Zi. Nu se poate așa ceva. Hai, zi. Dă un pupiț. Dă-i un pupiț acolo, hai. Hai la coteț. Ești gata? Ești gata să mergem la coteț? Ha? Zi. Ce-i? Ce-i copilul? Ha? Ce-i copilul? Ha? Zi. Băi, tu n-ai voie acolo, tu nu înțelegi. Bă, tu nu înțelegi că n-ai voie acolo. Hai. Treci de acolo, hai. Hai, vino încoa, hai. Hai. Dar nu mai poate el. Bă, vrei să ne deci mă pui la încercare. Vezi, chiar ăsta e lumina și nu mai vezi nimic. Ce faci acolo? Îmi doare. Ce faci aici? Ha? Zi. Nu vrea. Vino încoa. Ieși afară de acolo. Ai, mă, tată. Ieși afară de acolo. Poate face... Hai, ieși afară. Gata. Trebuie să mă... Ce faci, mă muști? Ha? Ce faci, mă muști? Ha? Hai, gata. Treci la nănic, că e noapte afară. Noapte bună. Ceau, zi, noapte Ne vedem bună. dimineața. Ei, te-ai păcălit singur, băi, tată. Da. Singur te-ai păcălit. Asta dacă vii să ne spui noapte bună. Ne spui noapte bună, mergem la coteț, frumos. Ai căsuța ta, la căsuța ta, acolo, în copăcel. Ei, tu ce crezi? Ia uzi. Vai. Ne jucăm